Salutare tuturor, mă numesc Mădălin. Astăzi o să facem un videoclip o oră în pat. Nu o să facem 24 de ore sau... N-are nimic, hai să facem 24 de ore. Cine știe? Hai să facem 24 de ore în pat. Pati, pati, ok, fără glume și de-alea. Haideți să ne urcăm în pat. Ui. Și mă acopăr, o să mă pun de sus. Când eram eu mic, când eram eu în România și eram mic, făceam colibă cu bunicul meu. Îi ziceam la bunicul meu, hai să facem colibă. Adică colibă însemna pentru noi să ne punem în pătură așa și să stăm așa, sub pat. Să stăm așa de sub platină. Și așa îi ziceam la bunicul meu, hai să facem colibă. Ok, hai. Și o să facem de data asta colibă. Ok. Că nu mai am aer de coliba asta de 2 lei. Nu de 50 de bani. Nu de 50 de bani. De 1 cent. Ok. Și acum haideți să începem. Deci din momentul acesta îi go la 24 de ore e aici. Oh my gosh. O să mai cer 24 de ore. Dar până atunci haideți să nimica. Hai să nu facem nimica. Prima dată vreau să mă uit la Orange Blue pe televizor, dar telecomanda e prea departe de mine. Sau telecomanda nici măcar nu e aici. Și nici n-am voie să mă dau jos de pe acest pat. Da. Și o să stau aici tot videoclipul. Oh my gosh. Da. Și haideți să începem. Deja de mult am început, ok? Nimica. Ce să fac în patul ăsta? N-am ce să fac în patul ăsta. Da, absolut nimic. N-am ce să fac. A trecut deja 2 minute din acest videoclip și eu n-am făcut încă nimica. Ok, cred că știu ce să fac. Ok, 1 second. Opriți, stai să... Ok, și haideți să iau... Ok, eu am vrut de fapt să iau acest scaun. Oi! L-am luat. Și acum să vedeți ce vreau să fac cu el. Ok, o să pun telefonul undeva așa, aici. Ok, o să-l pun așa. Și acest scaun minunat de 2 cenți. O să-l pun așa. Și o să stau pe el și o să aștept până când trece 24 de ore. Creier. Asta m-am trezit. Aparent pe scaunul ăsta e scaun somnifer de căcat. De căcare. Da. Deci nu se mai... Deci scaunul ăsta o să se ducă. Deci. Papa, scaun, papa. Ce să facem aici? O, da. O să iau un bagaș. Ui! Ce greu e. Stai. Deci e un bagaj acolo. Aici e un bagaj foarte greu. Trebuie să mă ridic în picior. Ui! Nu, așa. O fost ca jos. Bă, deci voi ziceți că am atins podeaua, da? Voi așa ziceți.
am atins acest scaun și acest bagaj cu haine. Deci n-am atins podeaua, ok? N-am atins podeaua, să nu ziceți. N-am atins podeaua. Uia! Ok. O să pun iar telefonul aici și nu o să mai dau niciun picior pe jos. Pentru că și dacă nu l-am dat pe jos. 3, 2, 1. Ok, deci cei care ziceți că am pus piciorul pe jos, am pus piciorul pe bagaj. Și o să mă sui pe bagaj cu picioarele și mai vedem noi cum ne dăm jos. Mamă, ce greu este să pun un picior pe scaun. Am ajuns. Stai să pun ambele picioare pe acest. Ok, deci am ajuns. Stai un pic. Ok, deci o să țin. Așa. Stai un pic. Ok, o să dau un pic zoom. Deci, vreau să fac ceva. Vedeți acea haina aceasta? Vreau să ajung la ea, dar cum Dumnezeu să ajung la ea? Nu știu. Deci eu sunt aici în acest moment și haide să începem. Nu, ok, deci nu o să fac nimica, o să mă pun un pic să dorm. Ok, scuzați-mă că am pus degetele acolo, degetul acolo lângă cameră, o să mă pun un pic să dorm și o să mai vedem ce se întâmplă. Stai, simt ceva la picioarele mele. He? Oh, what the fuck? Uitați! Ce mă? Uitați, era pistolul. Bă. Deci asta, deci jur pe telefonul meu că nu eu am pus, că nu eu am vrut să fie așa videoclipul. Și acest pistol. Bye bye, pistol. Ok, acum hai să dormim. Mamă, stai, bă. Deci, așa de mult am dormit încât s-a făcut noapte. Ok, deci... Ce se aude așa? Ok, nu contează și o să stau... O să mai fac ceva în patul ăsta pentru că mor de plictiseală. Aici nu am ce să fac. Hai. Ce se aude pe fundal? Auziți? Ok, nimica. O să mai vă pun așa un pic aici. Ce... Ok, deci, mă vedeți? M-am așa de întuneric. Dintr-o dată s-a făcut așa de întuneric, nu știu ce s-a întâmplat. O să mai mă pun un pic să dorm și mai vedem noi. Ok, haide. Am dormit un pic și mamă, încă e noapte. Sper că mă vedeți și... Da. S-a făcut un pic ziua, dar încă tot e noapte. Și... What the fuck? Uitați un pic. Televizorul ăla de azi dimineață e aprins. Nu știu ce se întâmplă în casa asta, dar nu mai contează deja. Oh, stai, am găsit ceva. Am găsit o sticlă cu apă. Da, am găsit o sticlă cu apă. Nu știu dacă asta... Oh, nu. Oh, nu. O să mă pun un pic să dorm.
că sunt foarte obosit iarăși. Să mă pun un pic să dorm. Iar am dormit. Acum puteți să vedeți că e ziua. Uitați, sticla aia am vrut să o iau eu. Sticla aia de apă era aici. Am luat-o și când am pus-o aici am scăpat-o și s-a dus fix acolo. Ce ghinion. Bă, deci mor de sete. Trebuie să facem ceva ca să iau acea sticlă. Și cred că știu cum. Ok, deci o să pun un pic telefonul fix aici, așa. Ok, stă un pic. Ok, să dau un pic ăsta de aici la o parte, perdeaua. Ok, și acum o să încerc să iau acea sticlă cu apă și nu o să pun mâna deloc pe jos. Acum, serios, stați un pic să vă arăt. Deci, o să pun telefonul pe jos. Deci, telefonul nu e în concurs, deci el poate să stea jos. Și o să-l pun fix aici, să nu ating eu. Doar. Asta trebuie să ating eu, mă țin de niște pereți. Ok, am pus telefonul acolo. Apa, o să fiu fix lângă mine. Am luat și apa. Am luat și apa. Yay! Ok, o să pot să beau. Pentru că mi-e foarte sete. Și o să iau un pic sticla asta cu apă. Deci sper că ca să fie minerală. Și nu plată. Bă, este un pic minerală și un pic plată. Pentru că când am luat-o de plat, a căzut jos și s-a agitat și acum nu mai e apă plată sau minerală. E un pic de apă minerală și un pic de apă plată. Nu știu ce, deci nu știu ce gust are această sticlă. Acum să vedem cum luăm telefonul. Nu ating pudeaua. Că dacă nu, asta cu challenge-ul nostru, n-am atins podeaua. Deci a fost la limită să ating podeaua. Nu mai pot să-mi nimica. Am atins podeaua. După cu mâna. Și dacă dați un like la acest videoclip, o să mai pot să fac iar challenge-ul acesta. Înapoi, deci dați like. Ok, ați like. Deci challenge-ul începe în 3, 2, 1. Gata, iar pot să concurez în challenge datorită vouă. Și acum să vedem cum luăm telefonul fără mâini. Și nu mai merg nici cu subscribe și nici cu like dacă ating podeaua. Deci, îi pățin de perete. În acest moment cum să iau? Ui. Da, l-am luat. Ia, l-am luat. Am luat telefonul, băi, ce greu a fost. Oh my god, a fost să ating podeaua. Măcar bine că ne-am luat apă cu mine și telefonul este siguranță. Yay! Ok. O să pun un pic telefonul aici lângă pe scaun. Ok. Am avut un scaun în spate în tot acest videoclip și acest scaun o să-l întorc cumva. Acest scaun vreau să îl... Oh my gosh. Vreau să îl pun pe telefon. Da. Ok, acum o să pun telefonul